ziua! Ne aflăm astăzi aici în Librăria Universității Babeș-Bolyai la o discuție cu doamna profesor Gabriela Bodea, la o discuție despre volumul dânsei proaspăt lansat, care se intitulează Clash-ul crizelor sau Viclenia lumii asimetrice, demitizarea trădării. Ne-ar face plăcere să aflăm mai multe detalii despre autoare. Dacă ne puteți povesti detalii despre dumneavoastră. Bună ziua, mă bucur din suflet să fiu aici. Numele meu e Gabriela Bodea, cum bine ați spus. Fac parte din academica Universitatea Babeș-Bolyai și mai precis din Facultatea de Științe Economice și Gestiunea Afacerilor. Sunt la Departamentul de Economie Politică și am onoarea să lucrez în universitate de peste 25 de ani. N-aș fi făcut altceva niciodată. Iubesc munca mea, iubesc ceea ce fac și în afara muncii mele, pentru că în afara muncii e tot o muncă, dar de data asta cu cartea, cu literatura, cu cultura în general. Cum v-ați descrie dumneavoastră acest volum într-un singur cuvânt? Dacă ar fi să mă gândesc la un cuvânt, i-aș spune carte vitraliu. Pare ciudat, dar cum iubesc consonanța clasicelor biserici, mai ales gotice, iubesc vitraliile lor. Și cartea mea, cred că mie îmi arată multiple fațete ale realității. I-am spus Clash-ul crizelor din prima. N-am avut nici măcar o altă denumire în gând, pentru că ce fac crizele ne izbesc și se izbesc între ele. Am încercat prin faptul că i-am spus viclenia crizelor să arăt că acești compuși ai realității sunt de fapt extrem de vicleni. Ne împresoară, ne ademenesc, ne fac să credem că suntem ceea ce nu suntem, ne dau de gândit și, într-un final, încearcă să ne doboare. Dacă reușesc sau nu reușesc, deja e rolul nostru, al individului, al comunității, al sistemului economic din care facem parte. Ce e cartea vitraliu? N-am mai scris o asemenea carte până acum. E o carte care are la origini o părticică din istoria omenirii, din mitologie, din arhitectura, tot ceea ce înseamnă civilizație, pentru a ajunge la ceea ce presupune termenul criză. Nu sunt tocmai crizele obișnuite cu care toată lumea e convinsă că are de-a face. Sunt crize de o factură mai aparte. Și anume vorbesc despre crize care macină societatea, economia în același timp, despre criza sanitară care, da, ne afectează, iată, despre criza generată de Brexit, despre criza energetică globală, despre tot ceea ce presupun crizele seismice ale corporațiilor. Ce v-a determinat să scrieți acest volum? Care a fost motivația cea mare din spatele scrierii? Am să fiu foarte sinceră. Perioada pe care o traversăm nu mi-a provocat foarte multă bucurie. Și atunci am încercat să găsesc o variantă prin care să ies din urâțenia vremurilor și să-mi construiesc o lume în care intelectul să domine și certitudinea scrisului să domine incertitudinea vremurilor. Și atunci, pe de o parte, a fost dorința de a depăși un moment din această criză care îndepărtează omenirea de substratul ei real. Și pe de altă parte a fost curiozitatea mea personală de a vedea dacă pot să ajung unde aș fi vrut cu gândul.
am sperat din tot sufletul să am o conexiune cu ceea ce înseamnă mitologie, istorie, civilizație, lectură și iată, par lucruri foarte îndepărtate de economie. Nu sunt îndepărtate deloc. Sunt originea, de fapt, a încercărilor mele de a aduce ceva, toate aceste lucruri în comun și de a le da o turnură pe care un intelectual sper să o aprecieze. Aveți vreun text sau vreun fragment preferat din toată cartea pe care doriți să-l semnalați? Chiar am. Aș minți să spun că nu e primul capitol. E chiar primul. Am cugetat mult când l-am intitulat, i-am spus cumva poetic, da? Dinspre asimetrii spre crize, argument pentru gând și cuvânt. De ce i-am spus așa? Fiindcă m-a marcat ideea că, în general, economiștii sunt poate categorisiți mai plați ca nivel de exprimare a interiorului lor. Am vrut să arăt că nu suntem așa sau nu suntem cu toții. Și am vrut ca cititorul să pătrundă în ceea ce înseamnă atât gândul cât și cuvântul meu. Deci îmi place cu deosebire acest prim capitol, pentru că el face trecerea spre celelalte. Cui este adresat acest volum? Care este publicul dumneavoastră cititor și mai ales de unde poate fi achiziționat acest volum? Întrebarea e foarte bună. Îi este adresată cartea mea unui intelectual care știe foarte bine că este intelectual, are o educație în spate și vrea să afle câte ceva despre alte modalități de a vizualiza lumea decât cele pe care poate le identifică singur sau cele pe care mass media îi le pune la dispoziție. Cred cu sinceritate că nu este destinată doar parcursului academic al unui tânăr. Nu doar studenților, nu doar cadrelor didactice, nici de cum, ci oamenilor care, repet, vor să înțeleagă contextul în care lumea poate fi privită puțin altfel. E adevărat, crizele sunt urâte, sunt foarte urâte. Oamenii încearcă să le găsească și consonanța aparent pozitivă, dar în general marcajul crizelor este unul urât. Am încercat să fie vizual lucrul acesta și prin imaginile care fac debutul fiecărui capitol. Am apelat la un cunoscut de-al meu care grafic a semnalat ceea ce am vrut să reprezint în acel capitol. Și atunci fiecare nou temei al cărții vine cu o imagine reprezentativă. Deci cartea e adresată unui public care știe că în afara lumii pe care o vedem se mai află o lume. Și de unde poate fi achiziționat? Evident, nu puteam să apelez decât la editură pe care o respect teribil, Presa Universitară Clujană. În temeiul acesta, cartea poate fi găsită la librăria UBB de pe strada Napoca 11 și, dacă este nevoie, pe site-ul editurii Presa Universitară Clujană se poate lua contact cu reprezentanții editurii. Vă mulțumesc pentru răspunsuri. Sunt foarte încântată să vă fi întâlnit și să pot să comunic ceva cititorilor. Mulțumesc!